salutări împreună cu Mihăiță! Așa o să începem o serie nouă-nouță, se numește The Raft Shipper. Nu înțeleg de ce am numit-o așa, pentru că am gândit că suntem într-o pădure și am pus numele The Shipper, pentru că o să vânăm tot felul de animale. M-am gândit acum cu Mihăiță să căutăm niște căprioare, așa că eu cu Mihăiță o să căutăm, iar voi o să uitați. Iar o să oprim videoclipul ca să nu stați la fel de mult ca noi. Bă, du-te înapoi la campfire. Unde este? Eu am pupat. Acum ne prindem prada. Sari pe el! Mă moară! Mă moară! Fugi! Fugi! Ah! Eu sunt pe el. Ține-l! Oh my god, jocul ăsta are bug-uri! Du-te după caprioară! Nu mai pot alerga și mă urmărește. Vrei să dai la porc în timp ce clărești? Nu pot. Foci, mă! Caprioara. Du-l! Du-l! L-am omorât! Mi-a fugit caprioara. Avem... putem să ne facem torță, decât una, din păcate. Ok, o să avem și avem nevoie de oasele astea ca să ne facem armură. Bă, foc pungile! Fugi punga! Uite! Uite caprioara, mă duc să mor! Așa. Mor! Ne-am prins prada! Ia și tu carne. Dar mai la mine. Haide! Înspre campfire! Măcar foi. Acum altă treabă miță. Nu? Da. Mult mai bine acum, nu? Cu toate chestiile astea, cred că suntem ok, nu? Uite, avem foc, avem prima noastră torțe. Bă, dar nu am fost. Îți fac și ție, stai puțin. Nu, lasă că nu. Da, jocul ăsta are multe bug-uri. Torța puțin. N-ai de la shipper, nu? Forget done și dă... Gata. Ai făcut bețe? Bețe? Îți dau eu câteva lemn? Faci? Da. Ei, o scuie la goană punga. Nu pot. Și va trebui să ne facem un chest, că data trecută cum ne-am jucat noi, am jucat jocul ăsta de foarte mult timp, dar înainte să avem canal de YouTube, mă băieți, frate. Și... scuzați cum am vorbit, pentru că statul meu se conduce. Și avem nevoie și de bețe. Și mai trebuie să facem un arc. Bine apusul! Avem aici carne dacă vrei. O serie pe care nu o să jucăm, cred că așa des, decât dacă scrieți voi în comentarii să mai continuăm această serie. Iar fiecare comentariu să apară pe Instagram la mine, dacă vreți să vă postez sau nu. Bă, eu cum arăt? Bă, nu mă înțeleg. A. Uite aici. Bă, dă-mă mai ți-a rămas și dă-l din ăla. Că am nevoie de și dă-le. Dă-la mă de faci torțe. Bă? Nu bețe, bă, bețe sunt și dă-le. Elea, dă-le în goa. Nu.
Jocul este Moca, puteți să-l descărcați de pe orice platformă, de pe L-ai luat? Google, așa, da. Și să face arcul. Ca să mai ne batem cu prostia asta. Duci? Da. Da, să nu-ți ca asta, ce mai trebuie? Stick, bețe, doar bețe. Fă bețe. Bă, îți dau acest topor iar repede înainte să spăcuiască. Topor. În două. Pece. Dei. Mai trage lemn și o să mai spargi ceva bețe. Până acum, aici o să ne facem camping-ul și după aia o să ne mutăm. Pentru că nu e un loc bun pentru o bază bună. O, lemn. Și până mi se face și mie... A, gata. Mi s-a făcut arcul. Deci eu am din astea infinite, doar că arcul este cel care pierde din viață. Săgețile la nelimitate, nu? Hai, Miță, să mai vânăm câteva animale și să Hai și eu să spart lemn. elaborăm. Bă, și fete, noi dacă ne omorâm, va trebui să ne dăm item-ul. Dacă eu l-omor pe el, eu îmi dau itemele mele. Spagi la lemnul ăsta, dar e bine rău, nu? Așa, eu cu arcul meu, Mihăiță cu bătul lui. Haideți. Mai punem niște animale. Să nu folosesc produsul. Veniți încoa. Dacă o folosiți, îmi dai item tot. Ce vrei? Animale. Niște urși, că când am jucat jocul ăsta când eram mai mic. Doamne, turban de... What the fuck? Hai cu prioară, mă. Hai, băiatul, ce tot asta? Am zis foarte bine. Da, clipuri. Acum vedeți cum face un profesionist. Pe ce trăgem, mă? L-am bușcat? Ia. Pe ce trăgem? Pe ăla de și apoi să spargi lemne. Bravo, mică, bagă-te în mine. Sucoară! Fugi, bă! Tu nu mai te poate că tu mori. Mă, și în gura ta de pot stres prost. Eu. Oasele mele. Ia oasele, că sunt bune, ia oasele. Așa. Mă după ce sunt oasele, mă după ce sunt oasele bune, păi ne putem face armură și de putem să ne facem doar că e mai greu din ele. Uite, alt porc. Ce te bați? Spauna caprioara în fața mea. Ce trage? Nu trage, mă. Acum. Bă! Eu iau oasele. Eu oasele. Oasele sunt cele mai importante cu carne. Și cu plana lui, pentru că putem să ne facem multe chestii. Alte se. Uite unde. Cred că a durat. Am aflat în modalitate cum să nu mai dreptez. Deci, haide spre camping. Ok. M-am ajuns și noi la campfire după 2 minute. De când a durat mult 2 minute, nu?
ceva mâncărică la prăjită. Și să ne facem niște armură. De oasă. Da, de oase. Mi-am făcut deja cască, mi-am făcut deja pantalon. Nu am de pantalon. Nici de papuci. Trebuie să-mi fac 2 de plen. Dar papuci n-am. Papuci n-am. Tu ți-ai făcut pula mea? Ok. Ți-am pus și ție în arc. Sper. Nu ți-a făcut. Nu, cam așa mai... Uite pe în spatele tău. N-am nevoie. Uite-te, da. Nu vreau. Am mai. Da. Nu, cacara, nu, Uite, Oare dacă mă bag în ăsta? Lasă, bă. N-am nevoie acum de ea. Ok, acum suntem puțin echipați. Este bine să primim puține haine pe noi, nu? Mai am și eu chestplate-ul să făcut și pantaloni mai îmi lipsesc. Bă, uite ce pot să fac, mă, un Mai oasă. Nu. Bă, mi-a făcut niște... m-am nevoie de 16. Am o cuțiță. Uite ce am eu. Aici înainte decât tine. Treci în coace. Dacă te trece în cap ai muri? Ok. Vrem de mai multe plante. Mai oasă. S-am dus nu. Mai vânăm animale. Metal, da, bine că metal. Eu nu știu cum să obține metal. Dar nici nu știa că ne-a făcut nou. Ne-a făcut de nou. Du-te. Vezi și metalul. Hai să luăm din piatră. Du-te la piatra aia cu botul metalul. Avem nevoie de sobă. Nu, mamă, câtă piatră. Câtă piatră ai tu în total? Ia 2 pe aia. 2, mă. Normal blocat. Bă, am nevoie. Am pus mă câteva cuptoare, să mă fac cuptoare. Păi sunt șanse mici să știi că fie. Păi atunci era versiunea aia veche, robule, și foarte mult atât. Înainte aveai de la mă oi pe aici, pe coși. Acum nu mai e așa cum era. Bine, hai bă băieți și fete că noi încheiem episodul aici. Nu m-am uitat la câte minute are episodul. Aici ne-a fost și episodul. Eu sper că v-a plăcut, iar dacă vreți jocul descărcați de pe Magazine Player, o să vă dați numele în comentarii. Eu am fost Duții. Am fost Mică. Ne vedem pe data viitoare.